La mulți ani 2021, spun oamenii, este urarea pe care o auzim din multe părți și o spunem și noi, ne spunem unii altora. Și sigur, nu cred că e o urare nepotrivită, cred că este foarte frumos și foarte bine să ne urăm unii la alții mulți ani cu sănătate și cu multe binecuvântări. Însă totodată cred că fiecare dintre noi trăim cu anumite stări de îngrijorare sau cel puțin de întrebare, oare cum va fi anul acesta? Pentru că în urmă cu un an ne găseam la începutul anului 2020, sfârșitul anului 2019, toate lucrurile erau normale, sărbătoream normal, treceam cu bucurie și în scurtă vreme au venit peste întregul pământ tulburări, amenințări și poate mulți dintre noi am trecut prin stări grele, poate unul dintre dumneavoastră a suferit pierderi, ați suferit greu în acest an, însă totuși gândul pe care vreau să-l am pentru dumneavoastră este acesta. Dumnezeu este suveran. Este în controlul tuturor lucrurilor. El este Cel care cărmuiește vremurile, lucrurile și toate lucrurile lucrează înspre împlinirea planului suveran al lui Dumnezeu. Este foarte potrivit ca acum la cumpăna dintre ani, la finalul anului 2020 și începutul anului 2021, după cum obișnuim să facem, și eu chiar vă îndemn să o faceți serios, să facem o analiză, să facem un bilanț. Pentru că, stimați ascultători, vine vremea în care Dumnezeu va face bilanțul cu dreptate în dreptul fiecăruia dintre noi. Și spune Domnul Iisus în Apocalipsa, capitolul 22, cu versetul 12, iată, eu vin curând și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecăruia după fapta lui. Eu sunt Alfa și Omega, cel dintâi și cel de pe urmă, începutul și sfârșitul. Este bine ca fiecare dintre noi să înțelegem că viața noastră este trecătoare, că trebuie să trăim, și eu vă urez la mulți ani, dar la mulți ani cu Dumnezeu. La mulți ani trăind în ascultare de cuvântul lui Dumnezeu și pentru gloria lui Dumnezeu. La mulți ani sărbătorindu-L pe Domnul Iisus, acum când am trecut cumva de aceste sărbători. Să nu uităm niciodată ceea ce El a făcut pentru noi. Și ce vreau să vă spun este că Domnul Iisus a venit în lumea noastră, s-a întrupat, dar într-o zi noi vom pleca. Fiecare an care se scurge ne dă acest sentiment al trecerii, al faptului că și viața noastră se scurge. Și cred că acum când suntem la cumpăna dintre ani, fiecare dintre noi vedem cât de repede s-a scurs și anul acesta, chiar dacă a fost cu multe provocări. Și până la urmă Dumnezeu ne-a purtat de grijă. Nu știm ce va fi în anul care vine, dar vreau să vă spun ceva. Încă puțină vreme, foarte puțină vreme și Cel ce vine va veni, adică Domnul Iisus. Provocarea pe care El ne-o face și lucrul pe care El vrea să-L înțelegem este că El a venit în lume pentru noi, dar și că noi vom pleca odată din lumea aceasta. Și oportunitatea și invitația Lui pentru noi este ca noi să ajungem la El în veșnicie. Dar aceasta nu se poate decât în urma unei vieți trăite prin credință în Domnul Iisus, care, iată, vine curând și vine cu răsplata și va da fiecăruia după faptele Lui. Haideți să ne analizăm viața și haideți să luăm în serios așteptările lui Dumnezeu cu privire la viața noastră și să ne dăm silința ca în vremea care ne stă înainte să trăim cu credincioșie, în ascultare de cuvântul lui Dumnezeu, onorându-L pe Dumnezeu și să nu uităm că pe pământul acesta suntem străini, suntem călători și că ceea ce viața adevărată de fapt urmează abia atunci când viața aceasta se sfârșește. Însă sigur că rămâne această întrebare. Unde ne vom petrece veșnicia? Viața aceasta cu bune sau cu rele se scurge. Însă va veni vremea în care nu vom mai număra ani, va veni vremea în care nu se va sfârși unul și va veni altul, pentru că va fi vremea veșnicilor. Însă acea vreme poate fi o vreme a bucuriei împreună cu Dumnezeu sau una a suferinței departe de fața Lui. Eu vă îndemn ca în aceste vremuri, și cred că Dumnezeu în anul acesta ne-a dat un avertisment, să ne apropiem de El, să luăm seama la cuvântul Lui și să înțelegem că vremurile se schimbă, lucrurile se strică. Însă planul lui Dumnezeu pentru noi este să ne mântuiască. Așadar, să fim cu luarea minte. Din nou, și vreau să închei cu aceste cuvinte. Iată, eu vin curând. Și Domnul Iisus a spus aceste cuvinte în urmă cu 2000 de ani. Oare cât de aproape este acum revenirea Lui? Și răsplata mea este cu mine, ca să dau fiecăruia după fapta lui. Eu sunt Alfa, din El a început viața, dar El este și Omega. El va pune capăt tuturor lucrurilor.
El este cel dintâi și cel de pe urmă, începutul și sfârșitul. Dacă vrem să avem și noi o viață fără sfârșit împreună cu El, haideți să-L onorăm și să luăm seama la faptul că venirea Lui este atât de aproape. Acest gând, această călăuzire din partea Duhului să nu vă părăsească, ci să trăim fiecare zi în așteptarea revenirii Domnului Iisus Hristos. Așadar, la mulți ani pe pământ cu Domnul Iisus și mulți ani în veșnicie, ani eterni și pentru totdeauna împreună cu Dumnezeu vă doresc fiecare dintre dumneavoastră. Amin.